Bună, eu sunt Tocane și astăzi vreau să fac un roleplay despre familia din Tocaboca care merg la bunicul și bunica din Tocaboca. Așa că vă urez vizionare plăcută. Dragule, poți să te duci tu să faci micul dejun, iar eu să merg să văd ce fac fetele? Da, desigur. Păi, într-o jumătate de oră maxim, cred că o să trebuiască să plecăm la bunicul. Da, așa mă gândesc și eu. Ok, haide că merg la ele. Bine, eu merg să fac micul dejun. Ok, să merg la fete. Oh, fetelor, voi vă jucați? Eu cream că faceți altceva, nu știu, sunteți prea somnoase, nici măcar nu ați fost îmbrăcate, dar am văzut că v-ați și îmbrăcat. Da, mami, chiar ne-am îmbrăcat. Bine, haideți să vă pregătiți. Haideți să mergem jos ca să facem micul dejun. Ca să mâncați micul dejun. Dar mai întâi să vă puneți câteva schimburi pentru că o să mergem la bunicul, am zis, da? Da, mami, da. Ok. Stați așa, să vi-l fac eu. Cred că e cam de școală aici. Nu o să aveți nevoie de astea, așa că o să le punem aici. Și revin după ce am făcut și ghiozdanul lor. Ok, n-am pus decât niște pijamale pentru că o să stăm decât o noapte și... da. Acum haideți jos, fetelor. Bine. Ține tu asta. Vreți să vă luați și jucăriile la voi? Nu. Lasă. Ca să nu le pierdem pe la bunică. Oricum vi le aduce el, dar ca să nu le... Nu știu, poate vreți să vă jucați în seara. O secundă, ca să-mi fac și eu bagajul. O să-mi iau o pijama. Și atât. Dar... nu-i găsesc pijama lui tatăl vostru. Ok. Am găsit, era sub... Nu pot lăsa acolo jos. Ok. Am luat-o. Să închid asta. Ok. Îl poți ține tu pentru că nu e greu. Și haideți să mergem jos. Împreună. Ok, am ajuns jos. Haideți să punem bagajele aici. Ca să nu mergem cu ele la masă. Și haideți, așezați-vă voi două în colțuri. De fapt, luați-vă mai întâi mâncarea în mână. Pentru că va fi greu după aia să o luăm. Uite și tu. Și noi doi ne așezăm toți aici. Ok. Stai să gust, să văd cum e mâncarea. Chiar e bună. Nu mă așteptam. Hei, nu vorbi așa. Cred că eu nu m-am chinuit să fac mâncarea asta. După ce că nu prea fac mâncare. Stai să gust. Da, să zicem că e bună. Ok, haide că vreau și eu să gust. E bun. Hei! Oh. Mă rog, stai să mănânc și eu ăsta. Să mănânci tu asta și tu asta. Ok, haide să punem farfurile la loc. Ca să nu irosim. Și farfuria mea. Ok. Haideți să ne luăm bagajele și să mergem. O să car eu bagajele, tu ia-le pe fete. Și o să iau și bagajul ăsta pentru voi. Ok. Haideți să mergem.
faceți? Bine, de-abia vă așteptam pe aici. Ne era foarte dor de voi. Și nouă, chiar ne era la fel de dor. Oh, ce fetițe mari are tataia. Da, chiar sunt mari. Oh, sunt atât de grele. Da, asta zic și eu. Dar sunt totuși așa. S-a făcut foarte frumoase. Da, mai frumoase decât erau. Mulțumim, tataie. Nu aveți pentru ce. Ok, haideți să vă primim la o masă dacă voi foame sau ceva. Nu este nevoie. Putem totuși să mâncăm un pic. Sau poate să le faceți acele mici mâncare, pentru că cred că lor mereu le e foame oricum. Hei, mami, de ce ne faci așa mâncăcioase? Nu, de-abia n-am. Oh, bine, eu să vă facă tataie ceva bun de mâncare. Vreți cereale? Da, cereale. Bine, haide, așteptați aici. Apropo, să știți că v-am adus niște jucării în camera voastră. Ok, acum haideți să mergem, fetelor, să vedem ce jucării v-a adus mama și tataie. Până atunci ei doi o să vă facă cerealele cu lapte. Ia să vedem ce v-a adus pe aici. Wow, asta e camera noastră de când eram noi mici. Da, uite ce frumos e. Oi, da, haideți să ne jucăm. Uite, puneți-vă la masă, jucați ceva. Ok. Eu o să pun bagajele aici în spate și ăsta în spate. Ok, numai în spate. Revin când este mâncarea gata pentru cele mici. Cerealele sunt gata, puteți veni la masă. A zis că cerealele sunt gata, haideți să lăsăm jucăriile aici și haideți să mergem. Mai încet, ce vă grăbiți așa? Ne foame, mami? Ok. O să stau aici. Uite, asta este bărul tău cu cereale și asta e al tău. Poftă mare! Eu o să aștept aici. Bine. O să vorbim cu părinții voștri până atunci, până mâncați voi. Pare delicios. Presupun că e. Ok. Da, nu pot să iau. Ok. Perfect, chiar e bun. Da. Ok, haideți să le punem înapoi sus. Ca să nu se supere bunici pe noi că facem dezordine. Și haide înapoi în cameră să zicem că am terminat. Gata, bunii! Gata, bunel! Deja au terminat de mâncat. Acum mergem la voi. Gata. Bine. O să facem câte ceva curățenie în bucătărie. Voi duceți-vă și vă jucați. Bine. Hai să jucăm. Ok. Cum să te mă rog, nu vreau un pat, vreau pe scaun. Ok, ia-ți jucăria ta și jucăria mea. Ok, fetelor. Noi să mergem să stăm cu bunicii. Și cum mai este pe la voi pe acasă? Păi este chiar foarte bine. Da, și fetele sunt cuminți, învață, fac temele, sau cum e la școală la ele? Păi foarte bine, le-am dus la o școală privată și asta e chiar bine. Profesorii sunt foarte buni acolo. Da, și nu le dau foarte multe teme, dar îi învață chiar foarte bine. Și le dă cam teste săptămânale și nu prea îmi place. Pentru că o să trebuiască să învețe zi cu zi. Da, nasoală chestia asta pe vremuri când eram noi. Nici nu ne dădea teme, dar făceam mult în clasă.
Da. Da, asta zic și am și eu. Păi... Da. Și pe la voi pe acasă cum mai este? Păi e foarte bine, curat, ne place, m-a pregătit și vouă o cameră. Da, am văzut, e foarte frumoasă. După o oră de vorbit. Așa, eu zic că e târziu. Da, o să merg să le chem pe fete să-și facă o baie repede. Și, da. Bine, noi să stăm un pic aici. Ok, o să vorbim cu tatăl. Fetelor, haideți să vă faceți baie, s-a făcut târziu. Oh, mami, dar a trecut timpul atât de repede. Da. Asta este. Haideți să vă faceți repede o baie, pentru că după aia trebuie să mă spăl și eu, și tatăl vostru, și bunelul și bunica. Bine. Haide, puneți-vă pijamalele. Atam. Punem aici. Oh, nu. O să pun aici. Și ata. O să le pun aici pentru mine dimineața. Ok, haide. Duceți-vă în duș. Și dați-vă apă. Eu o să vă spăl. Acum. Dau cu șampon pe ambele. Pe cap. Noroc că a cumpărat șampon bunica și bunele, nu? Da, azi miroase foarte bine. Presupun că vă place. Da, mami, da. Ok, haideți. E timpul de culcare. Vreți să vă aduc un pahar cu lapte ca să puteți să dormiți mai bine? Da, mami, da. Bine, așteptați-mă aici. Imediat o să vin să vă aduc. Ok, mi-a zis să le aduc 2 pahare cu lapte. Ok, uite aici 1 și aici 1. Puteți să treceți celălalt care să spere. Da, o să ne spunem și noi imediat. Să vă pun un pic de lapte, nu rece, bineînțeles că o să-l încălzesc. Noroc că astea se pot încălzi direct pe foc. Ok, o să merg eu, dragă, să mă spăl. Trebuie să-mi iau pijamalele. Trebuie să le pun pe mami. Ok. Să merg eu să mă spăl. La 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 la. La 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 la. Ok. O să mă pun să dorm. Nu. O să mă pun să dorm sus pentru că ca să doarmă mama. În caz dacă e. Ok. Să iau paharele. Nu. Gata. Am încălzit. Ok, vă puteți duce să vă spălați. Da, o să ne spălăm și noi imediat. Ok, o să merg să le duc paharele. Deja s-a băgat la culcare. Tatăl vostru. Așa că haideți și voi beți laptele. Da, a fost bun. Îl lăsați pe masă, că îl duce mama. Ok. Haideți la culcare. Așa. Ok. Nu-ți de bun la culcare. Ok, să stingă luminile. La baie să-mi fac și un duș. Să mă sting. Nu. Mă rog. Mă rog, mereu sunt eu ultima la duș pentru că vreau ca toată lumea să fie bine și după aia o să fiu eu pe ultimul loc.
dimineața următoare. Oh, da, ceilalți dorm încă. Oh, bună dimineața! Bună dimineața! Presupun că și tu te trezești la fel de devreme. Da, mereu. Haideți să facem micul dejun la ceilalți. Da, să vedem ce e în frigider. Hai să facem ouă. Încă un ou pentru tine și încă un ou pentru ceilalți. Și cu un pahar de lapte, dacă e. Da, și eu la asta mă gândeam. Ok, haideți să le punem la prăjit. Ok, am luat tigaia, stai să dau drumul la foc. Mai întâi stai să iau tigaia ca să dau drumul la foc. Așa, să pun ouăle. Bam. Stai, unde le pun? Hai să le pun aici. Ok. O farfurie. Punem ouăl ăsta. Celălalt ou. Cealaltă farfurie. Celălalt ou. Și cealaltă farfurie la fel. Deja sunt obișnuită să fac chestia asta în fiecare zi. Da, și eu. În celălalt ou, ultimul și cealaltă farfurie. De fapt, da, eu zic că-s destul. Eu nu o să mănânc, că nu mi-e foame și nici bunicul, că am mâncat noi aseară cândva. Ok, atunci o să mâncăm noi, dar mă gândeam să nu poftiți și voi. Nu, e ok. Ok, atunci o să merg să-i chem și pe ceilalți. Da, eu o să mă dau să dorm. Bine. La masă, bună dimineața! Oh, mami, de ce ne trezești atât de vreme? Păi, haideți că mâncăm și după aia o să plecăm acasă. Da, bună dimineața. Haideți să mâncăm. Mai întâi, hai să... Nu. Hai să mâncăm mai întâi. Arată bine. Da, mami, chiar arată bine. Ai făcut-o cu bunica? Da, am făcut eu cu bunica mâncarea. Așa că e bună. Da, e bună. E bun. De când am mai mâncat ou prăjit? Acasă ne faci doar ouă de-astea fierte, că nu sunt atât de sănătoase. În unele ocazii, haide, nu puteți să ziceți că doar ouă fierte vă fac? Până acum, cam doar de asta ne-ai făcut. Bine. Vreți un pahar de lapte? Nu, e ok. Da. Bine, haideți să mergeți să vă schimbați. Asta, să pun aici. Da, o să mergem să mă schimb. Ce nu ne schimbăm? Să schimbăm. Bun. Și eu. Nu vreau să mă schimbăm astea de tale. Pare că sunt râte. Nu. Ok. Să ne schimbăm și noi. Ok, haideți. Ok. Acum noi plecăm. Papa, să aveți o zi foarte frumoasă și vă mai așteptăm pe la noi. Suntem foarte fericiți că ne-ați vizitat o zi. Da, și noi suntem la fel. Da, o să ne fie dor de voi.
ce scumpe sunteți. Haideți, vă mai așteptăm și data viitoare. Încântați. Da, mama. Pa. La revedere. Și acesta a fost videoclipul de astăzi. Dacă v-a plăcut, dați un like și un subscribe. Și ne vedem data viitoare. Pa!